Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Pentru a începe azi, vreau să spun un lucru care l-am mai spus, ceva care am învățat la școală. Doamne, mulțumesc pentru școală, deși atunci când eram copil, nu neapărat mergeam totdeauna cu bucurie la școală, dar am învățat că dacă ai o formulă greșită la fizică, la mate, la chimie, nu contează oricât încerci. Poți să încerci și de 1.000.000 de ori. Rezultatul va fi totdeauna greșit. Și uneori cu lucruri spirituale facem exact același greșeală. Avem o formulă greșită, o aplicăm, o tot aplicăm. Nu avem rezultatul care trebuie, dar continuăm. Asta nu este perseverență. Asta este ignoranță. Da, trebuie să fim perseverenți, dar trebuie să fim perseverenți în a aplica ceea ce este corect. Dacă sunt perseverent în a aplica ceea ce este greșit, nu perseverența mea o să schimbe ce este greșit în ceea ce este bun. Și poate nu-ți dai seama, dar majoritatea lucrurile care le faci provin de o formulă care o ai în mintea ta. Doar că nu este neapărat o formulă matematică, dar este o convingere care o ai. Care că ești conștient sau nu, care te împinge să acționezi sau să faci lucrurile într-un anumit mod pentru că crezi anumite lucruri. De exemplu, cel care crede că în mintea lui, de exemplu, funcționarea rugăciunii ceva de genul. Se roagă înseamnă, acum vorbesc figurativ, e un înger care scrie rugăciunea lui, o pune în plic, este trimis în cer, este recepționat, se face dispatching-ul, e deschis, e citită și apoi se trimite răspuns. Asta e o formulă, de exemplu, de a gândi cum funcționează rugăciunea. E o formulă. Dar, de exemplu, cel care gândește așa, rugăciunea, inconștient, când se roagă, de obicei, va crede că totdeauna va trebui să aștepte. Pentru că în mintea lui, scrisoarea trebuie să ajungă, trebuie să se ducă, trebuie să fie deschisă. Vorbesc în imagini, nu neapărat crede exact cum zic eu, dar în mintea lui e ceva de genul, mă rog, se duce, aștept răspunsul. Mai ia ceva timp până am răspunsul. Formularea aceasta va face să se roage într-un fel, va face să aibă anumite așteptări. Altul, de exemplu, care în mintea lui, modul, formula cum funcționează rugăciune, este o intrare, este o cerere a audienței în sala tronului și are acces să apropie de tronul îndurării pentru a capăta îndurare și a găsi ajutor în timp de nevoie, cum zice evrei. Cel care, de exemplu, are mentalitatea aceasta sau în mintea lui formula rugăciunii funcționează așa, se va ruga diferit de primul. Se va ruga diferit de primul. Pentru că ceea ce credem e ceea ce dictează cum ne comportăm. Însă, trebuie să avem, Biblia zice, Dumnezeu
ceilalți merit le daha, dar rezistă celor mândru. Trebuie să avem smerenia că nu neapărat am învățat totul bine din prima. Zic din nou, trebuie să avem smerenia că nu neapărat am învățat bine totul din prima. Sau trebuie să avem și, să zic, această, să fim realiști și concret, strămoșii noștri, cei de la care am primit Evanghelia și datina bătrânilor, între ghilimele, adică tradiția, fiecare biserică are tradițiile ei. Deci, trebuie să fim și realiști că, ok, din tot ce am primit, poate nu totul este chiar așa. Poate și anumite lucruri l-au înțeles, poate alte lucruri nu l-au înțeles. E bine, când zic de strămoși aici, nu vorbesc de apostoli, bineînțeles. Vorbesc de cei adică de bunicii noștri sau de părinții noștri sau bunicii noștri de credință, adică de acum. E clar că fundamentul a fost pus, învățătura a fost pus de apostoli. Ei au înțeles. Dar au trecut mulți ani. Au trecut multe secole. Și trebuie să fii foarte idealist să crezi că învățătura a rămas intactă. Când chiar și atunci Pavel zice, știu când voi pleca, vor veni lupi care vor introduce tot fel de învățături. Chiar Pavel spune asta în vremea lui. Suntem în 2021. Trebuie o anumită doză de naivitate să crezi că exact ce predicau apostolii atunci este ce auzim azi. Pentru că realitatea arată că cu cât trece timpul, lucrul se deteriorează. Nu că Evanghelia trebuie schimbată, dar oamenii au diluat Evanghelia de-a lungul anilor. Trebuie doar să ne uităm la istorie. Și atunci trebuie să avem anumite smerenie, să zicem, ok, s-ar putea că anumite lucruri nu le-am învățat bine din prima. S-ar putea anumite lucruri ar trebui să le mai înveți. O formulă greșită aplicat de 1.000.000 de euro va aduce mereu un rezultat greșit. O formulă corectă însă, tot de la școală am învățat, nu aduce totdeauna un rezultat corect. De ce? Pentru că poți să ai formula corectă și o aplici în mod greșit. Insist. Pentru că dacă nu înțelegem asta, e foarte greu să înaintăm spiritual. Cu adevărat. Dacă nu înțelegem că, ok, pot să am oricât de perseverență aș fi, dar dacă formula asta e greșită, trebuie să o schimb. Dar pe de altă parte, pot să am formula corectă, dar poate în aplicarea ei nu știu să o aplic. E bună formula, nu trebuie să o arunc, e bună. Aplicarea trebuie schimbată. Foarte important. Dacă vrem să înaintăm. Mă întorc acum la Aman. La lucru cu care am terminat ieri. Același Aman face să se scrie acele scrisori. Și am zis, dacă ar fi zis asta la el acasă, cuvintele lui nu ar fi avut niciun impact. Cuvintele lui au avut impact din cauza locul unde se afla. Aveau audiență comparată. Repet. Cuvintele lui Aman au avut impact din cauza locul unde se afla când le-a zis. Ieri vorbeam de Marc 11, unde Domnul Iisus ne arată clar, nu trebuie doar să spui cuvinte ca să aibă impact.
contează starea unde ești, starea inimii. De fapt, starea inimii în lumea spirituală este o locație. De exemplu, Dumnezeu zice, poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar inima e departe. Zice, există o distanță, o departare, deși cuvintele sună bine. Pentru că starea inimii în lumea spirituală este o locație, este un loc. De ce vreau să spun? Atunci când tu te rogi și simți că cuvintele sunt goale și nu au impact, uneori e pur și simplu omul tău interior care îți spune nu ai fost în locul bun. Ce a spus n-a avut un impact. Cu alte cuvinte, Amane, ai spus cuvintele care trebuie, dar l-ai zis în locul nepotrivit. Acasă, la soția ta, la prietenii tăi, nu s-a schimbat nimic. Trebuie să fie în locația potrivită. Biblia spune, voi citi, în Roman 8, versetul 16. Însuși Duhul adeverește, în franceză zice Duhul mărturisește. Adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Hai să văd din engleză puțin. Că aici zice Duhul împreună cu Duhul nostru. În franceză zice Duhul de mare mărturisește Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Să văd că este totuși o diferență. Hai să văd ce zice în engleză. Duhul mărturisește cu Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Ok. Deci, există o mărturie interioară care provine din Dumnezeu. Că Biblia spune, Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru, adică Duhul lui Dumnezeu, împreună cu Duhul adeverește că suntem copii al lui Dumnezeu. Te întreb, cui adeverește asta? Cui? Cui mărturisește asta? Nu. De unde ai siguranța că ești copil al lui Dumnezeu? E pentru că Duhul lui Dumnezeu împreună cu Duhul tău mărturisesc. Deci există anumite stări interioare care este doar exprimarea o comunicare a Duhului. Dar aici vedem Duhul lui Dumnezeu comunică Duhului nostru și Duhul nostru comunică nou suflet și trup. Deci există anumite lucruri care le percep, care nu sunt decât Duhul tău. Fie că a primit de la Duhul lui Dumnezeu, fie prin faptul că este Duh și poate sesiza anumite lucruri, cum tu, de exemplu, poți să vezi, vine un leu, hai să mă urc în pom. Bine, dau exemplul ăsta, probabil că sunt pomi în jurul meu. Nu, dacă erau pom, auzeai mai mult greiere. Dar frate mi-a zis, poți să fac ceva cu greierele? Da, pot să fac ceva. Nu pot să le spun, nu am încă credința asta. Greierele, taceți că înregistrez pentru frații mei, dar pot să mă gândesc să mă duc la un loc retras unde nu se aud și atunci pot înregistra. În fine, deci la fel cum tu poți să percepi anumite lucruri cu ochii tăi, să auzi cu urechea ta, o mașină care vine cu viteză și te dai la o parte, la fel Duhul tău percepe anumite lucruri din lumea spirituală, fie că primești informații de lui Dumnezeu, fie că sesizează pentru că e funcția lui, are această capacitate și îți transmite asta. De aceea spun, uneori e ceea ce percep când te-ai rugat.
că nu s-a dus nicăieri. Nu e totdeauna greșit. Nu am zis că e totdeauna corect. Zic, nu e totdeauna greșit. Uneori este Duhul tău care îți mărturisește ce ai făcut din punct de vedere spiritual nu a avut niciun impact. Pentru că Domnul Iisus ne învață foarte clar. Cuvintele n-au impact doar pentru că au fost zise. Au impact având în vedere unde erai când l-ai spus, care a fost starea inimii. Mă opresc aici, mâine o să vedem un exemplu sau poate chiar două foarte concret pentru a ilustra ceea ce spun. Dar în cartea Esterei vedem că într-o împărăție cuvintele tale au greutate în funcția audienței care este înaintea ta. Ești în fața tronului sau ești acasă cu prieteni și soția? Soția și prieteni sau pun în ordine. Face toată diferența. Deși ești același persoană, spui același cuvinte. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru că Tu ne-ai luat din întuneric și ne-ai stramutat în împărăția Ta, în împărăția luminii. Rugăciunea mea este să ne ajut, să ajut pe fratele meu, sora mea, să mă ajut pe mine, să înțelegem mai bine această împărăție. Și dacă sunt lucrurile în ceea ce credem, în formulele noastre de crez, dacă există lucruri greșite, ajută-ne să dezvățăm și să învățăm ce este corect. În numele lui Iisus. Amin.